Michele Menhunor, atac dur la adresa elitei. Politica românească este cunoscut pentru lupta acerbă împotriva celuilalt. Presubliniere dintre UDMR, Michele Menhunor, a spus, în mesajul transmis, joi, cu ocazia zilei maghiarilor de pretutindeni, ce România nu are o viziune, nu are un proiect fiabil, ultimul scop comun fiind aderarea la Uniunea Europeană. Elita politic românească nu poate să se pună de acord nici măcar asupra unei linii de autostrad, a spus Michele Menhunor, adugând ce politica românească este cunoscut pentru lupta acerbă împotriva celuilalt. Dar oare cara în care trăim, România, subliniere spre ce direcție se îndreptă? Deoarece această car nu are o viziune, nu are un proiect fiabil. Aderarea la UE a fost ultimul scop comun. Asta a fost acum 10 ani. Spre ce ne îndreptăm? Ce vrem? Care sunt obiectivele noastre? Elita politic românească nu poate să se pună de acord nici măcar asupra unei linii de autostrad, dar nici asupra direcției în care ar trebui îndreptate educația, sublinierea, sănătatea. Politica românească este cunoscut, astăzi, pentru lupta acerbă împotriva celuilalt. De subliniere ar trebui să se concentreze pe construcție sublinierei dezvoltare, a spus Michele Menhunor în mesajul transmis la Satumare, cu ocazia zilei maghiarilor de pretutindeni, conform newsro. Acesta a afirmat că în acest an societatea românească, sublinierei societatea maghiară din Transilvania, ar trebui să aibă un dialog despre un acord în privința viitorului. Astăzi, adevăratul act revoluționar din această care ar fi dacă am putea reda speranța, credința într-un viitor viabil. Chiar dacă nu vom putea împrete sublinierei niciodată trecutul, ar trebui să planificăm împreună viitorul nostru comun. I cu asta am ajuns sublinierei la cea de-a doua condiție, să definim un proiect mare, comun, un obiectiv major comun pentru care putem mobiliza toate forțele, a mai spus Michele Menhunor.